Toată lumea va juca un nou joc pe acest canal numit SAS 4 Zombie Assault, un joc gratuit de pe magazin Play pe care îl puteți cumpăra când vreți voi, la orice oră. Și hai să începem, ce mai stăm? Între timp mi-am făcut un caracter, Nilsson, care este Defensor. Sunt level 5 cu el. Și vom juca single player astăzi, nu multiplayer. Și facem întâi prima misiune, care pe One. Onslaught. Dăm play. Și nu cumpărăm niciun preț, ce avem doar 200 de bani, ceea ce e foarte puțin. Bun, să nu ridicăm așa, să fie bine. Și să spun cum ce este. Deci tu ești un soldat și trebuie să omori zombie. Ești pe această navă și trebuie să omori zombie. Nu e foarte greu, adică bossul e mai greu de făcut, adică trebuie o goză să termin bossul. Uite, noi suntem aici, în partea asta, a treia aici. Bun. Și pe aici vin zombie, prin părțile astea pe aceea și pe aceea. Și noi trebuie să ne apărăm. Uite, unul aici. Am arma de calibrul 3. Nu, pardon, 4. Și e destul de bună. Mă pun de damage. Și trebuie să ne distrugă aceste porți, să ne mă omoare pe mine, cică. Că nu ce face boi. Hai, mă, veniți pe aceea. Mă, dar e nevoie. Uleu. Mori. Hai, bă! Mi-o bătaie. Mai multe de calibru, am o 2, ceva. Ne dă și bani, uite, avem 87 de bani acum. Și cred că o să morim cât mai curând. Vin foarte puțin deocamdată. După cum vedeți, se mărește miza. Încet, încet. Hai așa, hai așa. Și muniția costă, din păcate. Și costă cam multicel, sincer. Nu sunt eu cele care se consumă o groază de muniție, dar costă cam multicel. Și aici deja ne distruge un pic. Și hai să dăm și noi 5 like-uri la această serie. Cred că e destul de bună seria. De aceea. Și o să jucăm în episodul următor COP. Deoarece acum n-am net, am o problemă cu rețeaua. De ce joc doar? Unde ești, mă? Unde ești? Unde ești? Unde ești? Nu! Așa, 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 așa. Hai, mă! Avem gloanțe de calibrul A. Și mai avem doar 500 de gloanțe de astea. Ceea ce e enorm. Uite, și asta e un boss mai mic un pic. Pe care îl distrugem din prima și acest victorie mă shit damage. Bun, aceea e rezolvat. Aici mai vin 2. Damage, damage, damage. Oh my god. Așa spune un coleg. Oh my, da, un prieten Andrei. Oh my god. What is this? What the? Bine, I don't swear on this channel. Și ne-a dat poison. Nu-i nimic, o să ne reînviem noi. Oh, mă, unde fugi, mă? Chibilan. Și acum încep să apară mult mai mulți. Ca la fiecare joc se spawnează mai mulți zombalei. Damage, poate unul avariat aproape. Și tot vine aceea și mă enervează că dă ăla cu poison și îmi dă critical. Oh shit. Shit damage. Only fuck damage. Cred că terminam misiunea aceasta la 0, adică fără să
intre peste noi. Cred dacă bossul atât de puternic să ne bată, că e un boss. Foc. Mă. God damn. Și mai avem 2 minute din această misiune, ceea ce nu e foarte mult. Doar că în timp... Aoleu, vin câte 3. Ice, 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 ice. Ice, vine. Și vedeți că mi avariază poarta și ne-a dat poison. Nu mi-o îndoi. Cât e... iarăși poison mă lași. Și acum vin heavier și damage. Și heavier sunt buni. Adică rezistă foarte mult heavier. Vin owl bloater se numesc la fana mea. Ăla e bloater. What the fuck? Unde e bloater out de aceea? Și cred că ne dă... Dacă ne apropiem de el, așa... Holy shit, what the fuck? Holy shit, fucking damage. Bă, fugi de mine, mă. Mă. Și mai avem 1 minut din acest joc. Și rezistăm foarte bine deocamdată. Și acum vine bossul. Adică așa cred. Dar vine acum vine o groază de oameni. Uite. Vine acum la putere. Așa, vreau să joc și eu multiplayer un pic. Că am jucat și am câștigat de multe ori. Uite aici luăm balăi. Win the boss fight. Bossul. Asta e. E alt boss de multiplayer față de aceea. Holy fuck off. Are gurgidator. Ok, e ușor de bătut. Holy motherfucker shit. Ok, așteptăm să intre. Dar nu vrea să intre. Holy, câți mobi pe mine. Hai, mă, intre să ne luptăm vei. Hai să aranjăm terenul de luptă. Hai, mă, vino. Nu vin. Dar multe hârpioare la mânca. Damage, god damn. Damage. Still strong box. Vom... Gata, a spus așa, fii atent. Fucking shit, cât dă pe mine. Fii atent. Unde-și boss? Gata? Asta a fost? Am câștigat fără să știu. Da, am terminat misiunea, n-a fost foarte greu, am câștigat 1415 cash și suntem la nivelul 5 și jumătate. Și suntem level 6. Și avem 2 cutii de deschis. Prima. Și câștigam o armură de corp Hot Light Human Bright de grad 3, îl păstrăm că e foarte bună. Și în Strong Box 2 am câștigat niște Trooper Boss de rang 2. Și acum să ne punem întâi skill-ul. Ne-l punem pe Energy Regen. Bun. Și la armură. Vedem ce avem. Deci ăsta e de rang 36 de rang. Nu e niciun rang. Deci este o diferență mare. Rezistența, cum ar fi rezistența la foc, e uriașă față de asta, așa că îl locuim pe asta. Și ăsta îl vindem cu 121, care e foarte puțin. Și acum nu avem box boots, așa că îl punem pe ăsta.
Și ce mai avem la store? Mai avem... ok, nu nimica. Bun, și cam asta a fost cu acest episod. Vedeți aici ce armură avem aici. Bun, și cam asta a fost astăzi. Nu uitați să sunați și subscribe. Eu am fost Matei și până data viitoare. What? Uite acolo. Și până data viitoare, pa, pa!